Yo, salutare oameni buni și nebuni și bine vă găsit la un episod în care să faceți un alt intro, un KineMaster. L-ați văzut pe celălalt, cred că o să fie ăsta păsat înainte celălalt, dar mă rog. Hai să vă prezint cum. Deci în primul rând, scuzeți că n-am pus intro-ul până acum. Hai să intrăm în KineMaster și hai să-l punem. Am apărut din nou cu un video care o să-ți placă tare rău. Poate că e gameplay, poate tutorial sau poate un show la care râzi semențial. Iar dacă tot te uiți, apasă și tu pe like și nu ne deranjezi dacă dai și un subscribe. Poate că ești distras și nu asculti ce îți spun, dar mai bine fii atent și game boom. Bun, să vreți să faceți un intro din genul. Pe în primul rând, dați pe KineMaster. Hai să vă prezint cum. Intrați pe Magazine Play și scrieți acolo sus KineMaster. Dați pe primul, dați pe cel care are iconița aceasta și intrați pe el. O să dați aici, dați pe acest plus, dați pe Get Started, îi puneți nume intro de față de. Bun. Dați ok. Și aici să puneți videoclip. Ce videoclip vreți? Stați un pic, nu de la quarter free. Video. O să încercăm să facem la fel ca ăla. Dați pe ăsta. Ok, next. Dați text și aici. Își puneți numele vostru și... Nu aici. Aici puneți numele vostru. Gata. Bun, dați next. Aici. Așa, hai să-l vedem. Și fii atent, frate, că am apărut din nou cu un video care o să-ți placă tare rău. Poate că e gameplay, poate tutorial sau poate un show la care râzi semențial. Iar dacă tot te uiți, apasă și tu pe like și nu ne deranjezi dacă dai și un subscribe. Poate că ești distras și nu asculti ce îți spun, dar mai bine fii atent și game boom. Bun, ce-am văzut, este doar prostia asta de aici. Hai să vedem încă o dată ca să vedem cum să trec. Fii atent, frate, că am apărut din nou cu un video care o să-ți placă. Dați la layer. Uite asta. Stickers, images, așa, dați la text. Și aici puneți. Vă prezintă și jos, de exemplu, un nou video. Și aici îl dați așa. Cât de mare vreți să fie. Și hai să dăm de la început să vedem cam cum vine. Și fii atent, frate, că am apărut din nou cu un video care o să-ți placă tare rău. Poate că e gameplay, poate tutorial sau poate un show la care râzi semențial. Iar dacă tu... Bun. Aici dați din nou la text. Și scrieți așa. Like and subscribe. Bun. tot te uiți, apasă și tu pe like și nu ne deranjezi dacă dai și un subscribe. Poate că ești distras și nu asculti ce îți spun, dar mai bine. Bun. Mai bine fii atent și game boom. Dați din nou layer, dați din nou text.
That's ok. Vedeți? Pe acesta mai așa. Îl mărim pe acesta. Îl dăm și pe mai așa. Îl punem aici. Îl punem și pe acesta aici. Îl mai dăm un pic. Îl dăm așa și... Hai să ne descăm cu mașini. Și fii atent, frate, că am apărut din nou cu un video care o să-ți placă tare rău. Poate că e gameplay, poate tutorial sau poate un show la care râzi semențial. Iar dacă tot te uiți, apasă și tu pe like și nu ne deranjezi dacă dai și un subscribe. Poate că ești distrat și nu asculti ce îți spun, dar mai bine fii atent și game boom. Bun. În caz și aici, dați media browser, dacă vreți să mai adăugați ceva, și media generator și asta. Și încă o poză pe care o vreți dumneavoastră și dați ok. Hai să Și fii atent, frate, că am apărut din nou cu un video care o să-ți placă tare rău. Poate că e gameplay, poate tutorial sau poate un show la care râzi semențial. Iar dacă tot te uiți, apasă și tu pe like și nu ne deranjezi dacă dai și un subscribe. Poate că ești distrat și nu asculti ce îți spun, dar mai bine fii atent și game boom. îl punem troll, lol, lol. Dați roșu, prisurul pe verde, dați roșu și aici, așa. Dați pe glow, Bolivian, aici text fond, dați pe el, așa. Dați-vă aici. Aici background color, care o să vină de roșu. Bun. Text color, îl dați pe roșu. Gata. Uite, are vreo 30 ceva de secunde. Deci, oi. Stai un pic să-l salvezi și după salvezi din salv. Gata. Uite-l aici. Mai clicăm și... Fii atent, frate, că am apărut din nou cu un video care o să-ți placă tare rău. Poate că e gameplay, poate tutorial sau poate un show la care râzi semențial. Iar dacă tot te uiți, apasă și tu pe like și nu ne deranjezi dacă dai și un subscribe. Poate că ești distrat și nu asculti ce îți spun, dar mai bine fii atent și game boom. Îl luam,